Nu a divorțat de el? Nu știți? Florica? Poftim? Cu Florica, da? Cu Florica, da, cu Florica lui Ion. Nu? Aleu. Nu a fost. Știu că am fost la o cumătrie. Știu că am fost la o cumătrie cu el. Știu. L-am botezat pe la mic și atunci am fost și el. De asta am zis. Vezi. Și deci nu l-ați mai văzut nici dumneavoastră, nu? Nu Știi l-am cum mai sunt văzut. sărbători, știu? Eu am zis că au venit sărbătorile și acasă. El era ultimul timp la Iași. La Iași e plecat acolo, nu? Aproape de Nu, Suceava. acolo era căsătorit. Era căsătorit acolo. Da, cu Florica. Lucrau la... La mobilă, parcă. Nu la mobilă. Lucrau la fabrica de... Bere. Confecții. Confecții auto. Da. Nu confecții auto. A, confecții textile, nu? Confecții textile, da. Mhm. Na, că v-am cunoscut, nu v-am... Na. Da, nu e nicio problemă. Altceva dumneavoastră ce mai faceți? De sărbători, așa, frumos? Pe acasă? Ca om. Ca omul, nu? Noi sunt divorțați, A, na, îmi pare rău. dar și nu vă par rău. A, pentru dumneavoastră. Nu. Nu e nicio problemă. Na. Sărbători și Na. crezut Ce să mai fie vine pe de la la discotecă. mine? Mai vine? Am copii masteranți în matematică. E vezi cum merge bine? La Iași amândoi. Da, Da. foarte bine, foarte bine. Dar și în rest... Cam atât. Cam atâta, nu? Na. Așa. Că vreau să Dar de fie unde discotecă m-ați Poftim? sărbători. De unde m-ați cunoscut? De pe stradă. Da, din nou, că am vrut să văd, dacă sunteți dumneavoastră, în spate vă confund. Nu, Ce da. erați dumneavoastră? O fost soția de unde pe la mine. Da? Și mâncare din când. Da? Când. A, așa, mai rar, nu? Puțin, nu? Aia, Mai da. nu voi face? Poftim? Nu dați mai faci armai. Da. Răcitul s-a făcut răcitul. Da, răcitori? V-au făcut? Da? Da, foarte bune. Știu cum faci soția. Dar m-a dat de unde? Știm noi. Haideți că vine o mașină, nu mai pot să mai vorbesc. O seară plăcută. Pa, pa. Mersi la fel.